din dreapta, din stânga noastră, dinaintea noastră, dinapoi a noastră, flori, copaci, cățeluși, pisicuțe, gândăcei, păsărele, tot ceea ce este viață și ce ne înconjoară. Să nu mai folosim poate, dacă, parcă, să încercăm, să ne străduim, nu să încercăm, încerc. Iarăși o expresie destul de dăunătoare sănătății. Să ne străduim, să folosim cât mai rar cu putință, spre deloc, dacă se poate. Se poate dacă se vrea. Dacă parcă poate luna are impresia că soarele este galben sau roșu sau alb, dar de fapt el este verde. 4 plus 3 plus 2 plus 1 plus 6 dau 7 în cele din urmă. 4 plus 3 este 7. Exact. Plus 2 de la 2016 este 9. 10 plus 1 plus încă 6 este 16. Iar 1 plus 6 egal 7.